Disputa de la distanță dintre prim vicepreședintele PDL Alba Ion Dumitrel și președintele Partidului Mișcarea Populară Alba Clemen Negruț continuă. Parlamentarul a spus astăzi că acuzațiile care se aduc formațiunii sale politice trebuie dovedite. Președintele Consiliului Județean Alba, democrat-liberalul Ion Dumitrel, acuza săptămâna trecută Partidul Mișcarea Populară de faptul că se folosește de numele său pentru a atrage noi membri. Am înțeles că sunt persoane care umblă prin județ și folosesc numele meu în ideea unei aderări la un anumit fărâmitură de partid și cum că m-ar interesa și pe mine. Eu sunt pedist, am muncit foarte mult și am construit acest partid în județul Alba și este în situația fericită în care este acum. Nu mă interesează nici Mișcarea Populară, nici Partidul Mișcarea Populară. Deputatul Clemen Negruț, până anul trecut coleg de partid cu Ion Dumitrel, a respins acuzațiile liderului democrat-liberal, spunând că îl apreciază și îl consideră prieten în continuare. Nu, eu vreau să-i transmit și o să o fac și personal. Eu îl apreciez foarte mult pe Ion Dumitrel. Dincolo de toate poveștile, în politică să spun multe, și eu nu îmi permit să-l jignesc și nu voi face niciodată. Domnia sa m-a jignit, dar îl iert pentru că știu că este un om sufletist. Este un om sufletist și nu pot să mă supăr pe el, dar îi transmit următoarea vorbă, spusă de mine, fostului coleg, și eu rămân, cel puțin, prietenul lui cât trăiesc. El, dacă nu mă mai consideră, e problema domniei sale, dar nici eu, și mă uit iarăși în ochii domniei sale dacă privește ceea ce spun acum, nici eu și niciunul dintre colegii mei nu s-au folosit de numele domniei sale, nici eu și nici alți colegi de-ai mei nu au cerut nimănui din PDL să lase PDL-ul să vină la noi. Eu am transmis un mesaj prin care am spus următorul lucru. Toți cei care cred în principiile și în curajul acestui partid mic, dar care va crește, să vină alături de noi. Liderul PMP Alba a precizat că acuzațiile aduse partidului din care face parte ar trebui dovedite. Mie îmi plac oamenii care au curaj, ca să nu folosesc o sintagmă folosită așa, întrebăiesc când vreau o bere. Da, știți la ce mă refer? Să spună, cu nume și prenume. Dom'le, Costinaș George, în data de la ora de, s-a întâlnit cu Mircea Hava și a spus, bă, vină mă PMP. Atunci, da, am curaj să spun, da, mă, îmi pare rău că noi facem lucruri de astea și promit că nu mai facem. Dar până atunci, chestiuni de genul ăsta, am auzit că astea sunt cancanuri pe care noi, ca partid care dorim să fim altfel, nu le acceptăm. Clemen Negruț a părăsit în toamna anului trecut Partidul Democrat-Liberal pentru a se înregimenta în PMP.